Salut, prietenul meu drag, eu mă numesc Artur Corcodel și bine te-am găsit la mine pe canal. Astăzi continuăm tema egalizatorului și anume o să vorbim despre egalizator creativ. Există câteva nuanțe atunci când folosim un egalizator în mod creativ. Dacă îți aduci aminte, data trecută când vorbeam despre EQ de corecție, spuneam că atunci când tăiem o frecvență, banda trebuie să fie îngustă. Așa noi putem să păstrăm caracteristica vocii, dar să scoatem unele rezonanțe în cameră sau de la microfon care deranjează. Atunci când încerc să lucrez cu egalizatorul în scop de creație, eu încerc să caut cu egalizatorul careva nuanțe care sunt plăcute auzului. Ca să nu întind mult vorba, haideți să lucrăm în proiect. Deschidem încă un EQ. Primul păstrăm și imediat după dânsul merge alt egalizator. Procedura în mare măsură e aceeași. Luăm, spre exemplu, mediile joasă și ascultăm care din frecvențele din medii de joasă nouă ne place cel mai mult. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de îngeri meschini. Dar cine i-a văzut noi? Doar noi suntem pe pământ, încălziți de soare în doi cu tine o să plâng pentru ce-am făcut. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de îngeri meschini. Dar cine i-a văzut noi? Doar noi suntem pe pământ, încălziți de soare. Mie îmi place cum vocea mea să umple cumva, să face mai bogată la 120 de Hz. Și eu nu vreau să fac asta prin bell, dar vreau să fac un shelf. Deci eu am să aprind joasele, să-l pun la 120 de Hz. Ca shelf. Și am să ridic cu 1,5, un decibel jumate. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de îngeri meschini. Dar cine i-a văzut noi? Doar noi suntem pe pământ, încălziți. Vocea devine puțin mai plină, mai bogată și mai întreagă, fixată puțin mai bine în mix. Hai să mai căutăm, poate găsim încă niște frecvențe interesante la mine în voce. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de îngeri meschini. Dar cine i-a văzut noi? Doar noi suntem pe pământ, încălziți de soare în doi cu tine o să plâng pentru ce-am făcut. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de îngeri meschini. Dar cine i-a văzut noi? Doar noi suntem pe pământ, încălziți de soare în doi cu tine o să plâng pentru ce-am făcut. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de îngeri meschini. Între 2 și 6 kHz. E un sweet spot pentru aproximativ toate vocile. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de îngeri meschini. Dar cine i-a văzut noi? Doar noi suntem pe pământ, încălziți de soare în doi cu tine o să plâng pentru ce-am făcut. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare. Am să sting și aprind EQ pe parcursul la cântec ca să observ mai bine diferența. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de îngeri meschini. Dar cine i-a văzut noi? Doar noi suntem pe pământ, încălziți de soare în doi cu tine o să plâng
ce-am făcut. Haideți să vedem lucrul ambilor egalizatoare în ansamblu. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de îngeri meschini. Dar cine i-a văzut noi? Doar noi suntem pe pământ, încălziți de soare în doi cu tine o să plâng pentru ce-am făcut. Vocea a început să fie mai bine pusă în mix, mai echilibrată, mai curată și am eliberat cumva spațiul de frecvențele rezonante și care cumva deranjau auzul. Egalizarea creativă e un proces foarte simplu și ține strict de gustul inginerului de sunet care lucrează în momentul de față la proiectul dat. Dar există câteva reguli generale care ar trebui să le ai în vedere atunci când lucrezi cu egalizatorul, niște sugestii la care ar trebui să atragi atenție. Și anume, când scoatem pe bandă îngustă, dacă adăugăm pe bandă largă. Deci să nu fie îngustă, dar largă. Asta se face din câteva considerente. În primul rând, atunci când noi adăugăm, vrem să amplificăm cumva o zonă de frecvență, o zonă ca sunete. Atunci când noi tindem să scoatem o anumită frecvență care deranjează. Am să mă repet, dar vreau să menționez faptul că e foarte important să avem grijă de volumele de intrare și volumul de ieșire. Deci tu nu vrei să fii dus în eroare de volum, pentru că dacă sună mai tare, urechile noastre au tendința să perceapă asta ca un sunet mai bun sau cumva te simți mai agitat. Noi vrem să auzim efectul egalizatorului, nu volumul care iese din egalizator. Și asta noi o să verificăm acum. Zbor printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp. Odată și noi folosim egalizatorul într-un mod creativ, noi adăugăm frecvență, respectiv volumul crește. Fix așa cum am făcut noi și în egalizarea de corecție, unde am adăugat un decibel. O să compensăm asta și o să scoatem un decibel. Printre mii de vise pustii, rătăcesc în zare corp cu aripi de... Cam asta a fost despre egalizare creativă. Limita e doar imaginația ta, atâta timp cât sună bine, ceea ce faci e corect. Data viitoare o să vorbim despre egalizare complementară, ce înseamnă asta și unde se folosește și când se folosește, după care o să vorbim și despre egalizare dinamică. Atât pentru astăzi, prietenul meu. Nu uita să accesezi linkul de mai jos, proiect.arturcorcodel.com, accesează-l, descarcă proiectul în care lucrez și eu, încarci track-urile la tine în program și mixăm împreună proiectul dat. Îți mulțumesc frumos că ai fost cu mine, eu mă numesc Artur Corcodel, ne vedem joia viitoare.